Salut, regăsim la noi episod, suntem aici seara și ne uităm la un vlogger. Nu știu ce face aici, David. Da. Ce face aici, acolo e... Eu pe asta am văzut-o. Care? Clipul ăsta cu Abi și Exploi se afișează. Aici e David. Aici și aici e Eric. Da. Ce mă, ce? Și pe mine. Aici e David. Șterge-l. Nici nu. Și aici e Eric. Și aici e Eric. Și aici e Eric. Bă. Ianis. Asta se dă cu trotineta mea. Și Victorio. Bă, nu mai bă, hai. Să apil că Milene să scrie toate de tot. Bum, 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 bum. Tu pleci? Nu. Fac pe de ăsta. Dar nu cred că o prezidăm. Uite, e curent, mama, hai. Hai că toți copiii pleacă, mama, în casă, că de acum ce să mai faceți afară? Eu plec în 10 sau 20 de minute. Ia uite, 10 minute pleacă și el, hai. Pe rând, așa, hai toți pleacă, toți pleacă. Tu nu știi că Victorio te stinge. Cred că atât cu video ăsta, noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Ăla mi mai Pa, pa! Nu cred că opresc videoul aici. Toți copiii au geacă, du-te să-ți dea mama geacă. Ok, acolo e David cu Eric. Tot noi aici am spart niște sticle. Am spart niște sticle. Stați puțin să mergem aici. Eric, haide cu mine. Hai încoa. La acolo peste stradă. Să zic să nu audă. Tot noi aici am spart la acolo. Bă, tu-l postezi pe YouTube? Da. Bă! Tot noi aici am spart niște sticle. Bă, tu ești plus. Bă, vine ăla, fugi! Ok. Nu știu ce să facem, băieți și fete, dacă sunt și... Ștefan, tu nu! Tu stai aici. Aia e salvarea, bă! Aia e salvarea! Poliția. E salvarea. Poliția. Ia uite salvarea. E salvarea, mă! Davide, vină încoa. Ia. Bă, Ce? bă, vină încoa. Acum serios. Sunt niște scâmpiriți. Uite, tu vezi chestia aia cu roșu? Că chiar nu mă merg cap. Tu vezi chestia aia cu roșu? Nu dați seama. Mă, că nu e. Tot se aude sirena și din ce în ce se aude mai tare. Da, ia auzi. Uite, nu, uite-mă mașina aia. Nu, chiar nu minte, David. Da. Da, David, chiar nu minte, chiar e poliția. Bă, deci David chiar nu minte, chiar e poliția acolo. Bă, David chiar nu minte, e poliția. Chiar nu minte. E poliția. S-a Mariana. Cam tu cu ăsta, pa, pa.